Cu toții știm cât de utilă și importantă este o cameră de bord. Dar o cameră de bord nu trebuie să fie ceva mare și urât acolo lipit în parbriz, ci poate să fie ceva integrat în stilul OEM+, care să nu se vadă și să pară că este din fabrică. Astăzi am primit la review această cameră de la Mangoal, o cameră care se integrează OEM cu bordul mașinii, deci nu o să vedeți niciun fir, nimic în plus. Ce o face specială față de alte camere care oarecum se integrează cu mașina este că această cameră se integrează perfect cu oglinda cu asistența la fază lungă de la Audi, cea cu HBA. Nu cred că mai este pe piață ceva asemănător care să se integreze cu acea oglindă, așa că astăzi o să fac un unboxing și o instalăm împreună. Avem aici câteva instrucțiuni, o unealtă de plastic, manual de utilizator. Aici avem cablu de alimentare, card de memorie de 128, antena GPS, pentru că camera vine și cu conexiune GPS pentru afișarea anumitor date, camera pentru spate, pentru că acest model este dual cam, față-spate, și bineînțeles camera principală, care, după cum spuneam, este integrată în carcasa oglinzii. După cum vedeți, aici vine senzorul de HBA, iar aici jos avem camera de supraveghere, slotul pentru card și conexiunile aferente. Acum o să vă arăt cum o instalez, facem o probă de drum să vedem cum se vede și la urmă vedem dacă merită sau nu. Bun, venim la mașină, trebuie să dăm oglinda jos pentru că trebuie să instalăm camera în locul acestei carcase. În primul rând trebuie să dăm acest plastic jos, această carcasă. Vom folosi o spatulă de plastic. Iar acum, cu grijă, trebuie să tragem întreaga oglindă din suportul acesta din parbriz. Deconectăm mufa de la HBA și am rămas cu oglinda și mergem cu ea la bancul de lucru ca să instalăm camera. Bun, am venit la bancul de lucru, iar următorul pas este să înlocuim carcasa aceasta de la senzorul HBA cu această carcasă care conține și camera noastră de supraveghere. Întâi scoatem ornamentul acesta, are două cleme aici în lateral. Și acum această carcasă, ea are două cleme tot aici pe lateral și apoi se glisează în jos. Nu știu dacă se vede, aici înăuntru are un ghidaj, iar aici pe lateral are un șanț și pe partea și pe cealaltă care se ghidează înăuntru și astfel intră carcasa aceasta. Acum nu rămâne decât să punem camera în locul carcasei. Trebuie să vă asigurați că aceste cabluri sunt libere și nu sunt întrerupte când băgați carcasa. Am făcut click în ambele părți, cablurile sunt libere, montăm și ornamentul acesta înapoi. Bun, totul este la loc, după cum vedeți, senzorul, camera
cablurile sunt libere. Acum mergem și o instalăm pe mașină. Am revenit la mașină și vom conecta din nou oglinda. Acesta este conectorul oglinzii, iar aici, nu știu dacă se vede, aici avem senzorul de ploaie și în el intră o mufă. O scoatem, pentru că în această mufă vom conecta alimentarea camerei. Un lucru iarăși foarte util este faptul că nu este necesar să tragem cabluri nicăieri, nici la brichetă, nici să ducem vreun cablu la panoul de siguranță, așa cum făceam eu la instalările la celelalte mașini pe care le-am avut, când am avut camere de bord. Asta se conectează simplu la senzorul de ploaie, curat, nu-ți mai trebuie nimic în plus. Se oprește după un anumit timp, deci nu-ți consumă bateria. Așadar, luăm modulul de alimentare, o mufă intră în acest fir care vine de la mașină, o mufă intră înapoi în senzorul de ploaie, iar o mufă intră în conectarea camerei noastre. Următorul pas este să pun oglinda la loc. Întâi conectez conectorul și oglinda se pune, are un locaș aici, se fixează pe poziție și apoi se răsucește la locul ei, se blochează și e prinsă. Acum avem cablul, deci conectăm conectorul de alimentare. Mai avem două cabluri. Acesta e cablul în care intră prelungirea cablului care ajunge până la camera spate, iar aici intră antena GPS. Cablurile le voi ascunde pe sub plafon ca să nu se vadă, la fel și cea pentru GPS, iar la urmă voi pune din nou capacul aici. Ca să ascund firele acestea cât mai bine, eu o să demontez și plafoniera. Am deconectat plafoniera cu totul ca să-mi fac loc aici, să n-am. Iar aceste cabluri le voi ascunde undeva, le voi băga pe sub plafon și le voi ascunde undeva înăuntru ca să pot să pun capacul acesta în loc. Nu știu dacă se vede foarte bine, capacul acesta l-am tăiat puțin aici, câțiva milimetri în partea de jos, pentru că o să vină cablurile acestea pe dedesubt, deci pe aici o să vină cablurile și nu se mai închidea complet, așa că am tăiat puțin, nu se vede absolut deloc. Bun, acum am mascat toate cablurile, le-am pus frumos, montez acest capac înapoi. Nu rămâne decât să montez la loc plafoniera, să montez la fel antena GPS, o voi ruta pe aici și apoi instalarea este completă. Cam așa arată după instalare. Foarte curat, foarte clean, nu se vede nimic, deci nu am nimic stânga-dreapta. Aici este și camera spate. Cam asta a fost prezentarea și instalarea camerei. Chiar dacă este un video sponsorizat de la cei de la Mengol, vă recomand din toată inima această cameră pentru că, așa cum știți, mie îmi place stilul ăsta OEM+, fără multe briz-brizuri, fără încărcături, și camera asta se potrivește extraordinar în bord, nici nu știi că o ai, nu știi că este acolo, vine integrată perfect în oglindă, sub camera de asistență la fază lungă, așa că da, vă recomand cu toată inima. Acum ies la drum puțin să
să văd cum se vede și vă las câteva cadre cum filmează camera față și spate. Dacă ți-a fost util acest video, nu uita să-mi lași un like, lasă-mi un comentariu dacă ai nevoie de explicații suplimentare sau vrei să-mi adresezi o întrebare. Dacă vrei să rămâi la curent cu ce voi posta în continuare, nu ezita să te abonezi la canal. Ne vedem data viitoare!